Asta e că s-a dus să antreneze. Dacă ne face și poli de refuzați. Ce plăcinte faceți? Toate. A? Tot praznic, spanac, pită dulci, ouă, de lapte, din toate. Deci multe. Multe. Îi mulțumim mult doamnei Zoia Adetu, că ne-a ajutat și ne sprijină în activitățile noastre și în acțiuni. Pare rău acum, dacă știam, venea și nu vrei, dar o să vină mâine. Am vorbit cu Antena 1 cu Radio Campus. Da. Să vină. Ca să ne dau pentru că da, ce zic eu? Și dacă vă mâncați mâine, Mâine. câte personaje o să fie mâine? Nu știu încă. Nu știu. Asta Nu știu eu de asta, nu? e curțăm praj și alții. Faceți mă dată de praj, Hai să cam tăiem acolo. aia de spanac. Și cică-l de Dar putem să strecurăm. Da, să rămână. Rotațiale să drăguț, se dă praj și ele. Ați ducim noi de asta. Gata, iau de mate. Dau de crocovete, dau de mere, Da, spanac dau. Ce le fac? Un tăvit ni s-a 3 oameni. Schivul. Aia apă-lea, încă 3 băgai. Mai fac nici 1, 4. Eu duc că Luăm 2 cu bani. Luăm toate peitele, toate care... Și de la să nu o pute. Tot aluat deodată. Mai fac nici 1, ținte? drumul de poate vedea. Ați mai va. Exact. La spanacul nu dai un jet de apă? Spanacul nu dai un jet de apă să-i dați? Păi stai tu, Rami. A, să strecurăm de asta. Așa cum e și cuțitele, dai după lapte. Este știe. Iar nu cum. De care nu mi-e să știe. Este de verdă holgă, cu câine așa. M-am vrea dar la călcâini, eu nu știu să dau la călcâini. Nu, dar câine. Eu simt că era, da, e. Ca să mănâncă Tu toată mie lumea zici. spanac, așa ți că câinul cu... Ca și la praj tot așa. Păi, ca schivă. Păi dai să-mi scoți petul. M-ați lăpsănit, că ți spune de Nu să dau multă văinică și masă de la. Dacă mai mult are lumea. Are vedea. Dacă mai este, mai cumpărăm. Da. Mai este aici? Mulță, nu. De-aia de plăcere. Asta-l fierbeți? Da, nu știu ce vă merge. Care am făcut o comunicare pentru Da, un trei, câte pic de să da, patru și am fost și la o nuntă, la și nu spune. da, cum să nu. Da, și șețelă și... Este și o localitate. Da, da, da. De sulfuri mici și ție. Da. Să înțeleg și... Hai în țară, Farina. Avem câte idee. Ceva. Și o rădătoare mai mare. Șețelă și acum. Ceva pentru lungi, ca să le Ăla de tocat mică carne, un robot. Ceva și de tocat. Venderul fabricat. Te mai
de noi. Vă lăcășesc. Cățel de televizor care dar că cântă și adară pipele. Da, lipsea să iau atât mic câțiva. Acum cu gris, mălai nu mai face cu mălai. E cum îl prădeați în tavă pe plită, în tigaie pe plită sau în... Pe plită îl ardeam, făceam roșu, roșcat, așa, cu ulei. Da, dar nu puteai cu ulei? Da? Nu puteai cu ulei, mălai? Ulei, Da, dar în tigaie, într-o cratiță de o tot. tratiță clasă de tuci, așa. Dar acum facem Da, cu păi nu griș. te... Toată puțeaua de la doi cu griș, băgați-și griș. Nu, nu, mașinuc, mașinuc. Vreți. Care Cum vreți. Alba de casă, tot făina arsă, tot. Da. Să facem și al nouă. Crezi? Da, da, cum? Păcălea puneam în păcălețul ulegat cu arsă și păcăleam acele să plece. Păcăleam mușul, pe urmă îl lăsam că prindea bucuros, prindea ouă. Da, dar cu gura, nu cu... Gura, nu cu mâna, mâna nu puneam. E, o să fie mâine copii, am mult. De seara te prezintă ele. Și intră în discount astea, nu? Să fie atunci în momentul ăla. Intră în discount astea. Asta era cel mai frumos obicei la noi. Umblam casă de casă, tot strada, toți cumnați, la părinți. Eram tânără până am bătrânit-o. Mă știu La să părinți ne adunam Așa este, cel mai bine. Ne adunam toți frații și puneam masa. Fiecare venea cu mâncare ce avea ei acasă. Uite puțin așa de toate și noi din casă îl aveam, ne strângeam toate. Și părinții stăteau la capul mesei și noi copiii de jur între jur că nu veni. Era de numai s-au dus Sau mă le iertam. Eu dădeam portocala sau îi dădeam o cutie de la casă. să mă ierți. La copii dădeam bani. O bucurie mare. Eu am copilaș mic până la 5 ani bani dădeam. Câte unul ne-au câte... Dar ce faci cu aia? Nucile să le... Era foarte frumos obiceiul. La plita dulce, păi ce faceți acum voi? Plita dulce? De coblea. De copil. Și alea Alea mere trebuie să... Merele se veră? Se da cu bine. Betă multă să aibă. Băi, multul la timp de Nu te iasă la mijloc, și la lasă și la mijloc. Cine dă o și dă Ca fiu. le dăm o curesie. Dar... Eu așa o fac. Eu răzbitorul v-ați ias. Bate mă și să fie. Tineretul Da, place. să încercăm de ce. Eu zahăr așa o. Eu și o dau, e mai bună. Așa și așa. Zahăr să fie mai dulce. Orțișoară? Băgar sau nu? mere. Vreți să-și dăiesc, a? Așa. Eu n-am o drată așa. Și nu că E, n-ai băgat în salvadare, nu? Drată, Nu, nu. că captă Zoia, pita și țela. E, Zoe, de captă pit. Captă pita că țela. Daniela e cu pit. Iată ce ești. Mănânc, îmi place, dar de astea la alte Aici e ouă, testat. caș și... Orțișoare. Lasă că punem Tine o tare așa, oa? Așa, și. Esență? Iesă colț. Să-i băgați? Așa. Esență? Esență, Dacă vreți. Am de vanilie de asta sau de nu mai vanilie? băgăm, dacă băgăm dacă vanila. Da, Nu, nu, da, așa, da. pita dulce o să avem. Carte. Da, am. Am băgat carte. Nu, în grea. Ah, Pare el. fixă e. Foarte clară. E, stau eu cu pensul de cracă și pe Concurs? zic că ele ca mine mai bine nu pleacă. Cristina? Capșez. Dar nu te puteți. Dar să ne dă. Să dăm o mare. Cinci iertări.
Un kilo să vrem. Un kilo. Părinte filmează. Da, vin, te-am zis. I-am zis, bă, dar eu... Mai mult că voi. Pentru mine. Dacă e să amestecăm de la mine de acasă. Asta e asta mai tare. Dacă este... Asta e cu un model, să mă gândesc. Da, la frați și la... Da, asta merge cu ouă. Să drăgă creați, aveți liberă. Untă-vă creața și ce și cu ouă și cu cașă. Dar fără lapte, nu? Cu lapte, bă. Asta e lapte. Cu fără lapte. Ouăle bătute, cașul îl băgăm petru cu creață în ușă. De bau lapte cu ouă. Pe sub el. A scoasă lămeală, de apoi o scoți, arunți laptele. Pe sub. Să ne ridițeau noi. Să-mi pun mâna în... Are. Este, mai e lângă... Dar nu e vreau... Nu e vreau. Doar o folosit. Da, primăria mi l-a dus. La fermă. Nu-i ceala aia de capră. Aici iese și de ouă, mă merg mică vă pun de cască. Da. Alta nu mai e de să... Da, da, uite. Asta de brânză. Mult timp de mea, ne mutau. Face ca un fel de poetaj. Ca un fel de poetaj. Eu? Asta nu mai Poate din așa, tot așa și... Mai bine, hai la asta, nu știu ceva. Nu, dragul. Ia. Urmează întâi. Așa se prăjește fiecare pe rând. Da. Dai cu lei și ori, nu? Da? Dai cu lei ori. Nu, nu, nu.